O altă întrebare, care trebuie să fie atitudinea noastră față de alte confesiuni creștine, inclusiv cele evanghelice? Aici aș răspunde prin câteva versete din 2 Timotei, capitolul 2, versetul 20. Ferește întrebările nebune. Sunt unul care întreabă de 1100 de ori cu cine sunt căsătorii copilului Adam, cine sunt oameni din Genesa 6, și au niște întrebări așa tipicare, până la semnul fiare. Că știi că dau naștere la cer. Robul nu trebuie să ceartă. Să fie bun cu toți, în stare să învețe pe toți, spune gândiți rădătoare și să îndrepte cu blândețe pe potrivnici. Și cei mai mari potrivnici nu sunt ateni, ci cei cu alte crezuri. Aspectele polemice, confruntările între diferitele teorii religioase. Momente stări în care trebuie să ne comportăm potrivit în drumării de aici. Să îndrepte cu blândețe pe potrivnici. Deci să evităm scandalizarea, discuțiile aprinse, certurile de parte, să ne vorbim frumos. Să nu aruncăm mărgăritar înaintea animalelor necurate. Dacă vedem că este o ocazie potrivită, îi spunem, învățăm, dacă nu, poate chiar trebuie să abandonăm discuția. Cred de asemenea că este indicat să avem o cunoaștere minimală despre crezurile lor. De exemplu, nu este indicat să studieze de aproape concepțiile hinduiste. Probabil o să fie atras pe activități yoga. Dar ca idee, trebuie să știi ce crede ei, dacă trebuie să discuți cu ei. De exemplu, să ai habar de convingerile adventiste, ale martorului Jehova, să le studiezi puțin istoricul, pentru a putea să-i ajuți pe cei în cauză. Dar toate trebuie să fie discuții purtate cu înțelepciune, cu bunăvoință. Îmi vine în minte un frate care atunci când a auzat de adventiști și de Ellen White, dintr-o dată devenea așa mai agitat și spunea Izabela, femeia aceea care se zice prorociță. Ca ceilalți să poată primi, trebuie să ne portăm cu amabilitate. Dacă nu convingem pe un om din două, trei discuții, Biblia ne învață să ne limităm la altă. Nu merge. Poți să te cerți o viață întreagă cu martorii de la 544.000. Omul chiar le face plăcere. Nu merge. Îi numărăm de două ori, dacă ne dă socotea, le dă, dacă nu, se numere asta. Nu merge. O altă întrebare. De ce biserica răspunde adesea cu întârzieri la provocările societății? Este indiferență din partea bisericii sau e lipsă de informare? Cum trebuie să reacționeze creștinul față de evoluția păcătoasă din societate? Da, se întâmplă adesea că suntem în urmă cu un pas și nu știm cum să ne comportăm. Am reținut o declarație a cancelarului german, Angela Merkel, care spunea confraților ei germani, trebuie să ne trezim la realitate. Am crezut că turcii vin la noi și pleacă. Nu mai pleacă. Și noi trebuie să fim conștienți. De exemplu, mie mi se pare că Europa este surdă la provocările islamului. Nu știu când se vor trezi Europa. Să fim conștienți, de exemplu, noi, de provocările carismatice din țara aceasta. De provocările internetului. Care au cuprins tineretul nostru, cum putem să-i abordăm, ce putem să-i sfătuim. Sau, de exemplu, noi știam pe vremea noastră, anatomia omului se învață în clasa a 7-a. Și până atunci, toți copiii din știți că i-au dus barza. Acum, gata! Barza pleacă din școală încă de la grădă. Și atunci, părinții trebuie să abordeze altfel lucrurile. Făcând față realității din jurul nostru. Dacă ne trezim prea târziu și n-am făcut noi prima informare copiilor noștri, o să facă lumea prima informare. Undeva, cineva m-a întrebat, frate, putem să citim cărți cu explicații
evoluționiste? Sau să rămânem strict la ce scris în Biblie? Depinde. Dar dacă vei citi o carte cu explicații evoluționiste, trebuie în paralel să citești o carte de știință cu explicații creaționiste. Și a recomandat, de exemplu, este o carte, Bazele Biblice ale Științei Moderne, o carte foarte bună, e mai tare. Sau pentru cineva mai simplu, cum ar fi cartea fratelui Tit Popovici, și totuși Biblia este adevărată, care explică cât de cât anumite aspecte în care cei de afară ar încerca să ne spună că ce pești care a existit pe Iona. Stai, dragul meu, cum ar fi din istorie pești care au fost destul de larg la peregată să încapă un om ca acolo. Deci sunt realități care trebuie să le facem față cu înțelepciune și la vreme. Poate întrebare oricum din același domeniu, când vorbim cu un necredincios despre Dumnezeu, e neapărat să folosim termeni bisericești, exprimări consacrate sau putem folosi și un limbaj liber, cotidian, laic, se spune. Știți că traducerile ortodoxe ale Bibliei folosesc un limbaj laic. Nici greu citesc. Deci cred că trebuie să înțelegem că limba se actualizează și spuneți-mi, vă rog, dacă atunci când spun etern, e vorba de ceva mai scurt decât dacă spun veșnic. Pentru toată de lume. Dacă spun templu sau spun sanctuar, spun duc sau spun spirit, deci trebuie să ținem cont de un limbaj corect, cum trebuie să fim atenți. De exemplu, ne putem permite să folosim cuvinte care au o pentă lipsită de moralitate. Dar trebuie să ne comportăm aici și va sta sfatul lui Pavel. A zis, cu iudeii ca și cu iudeii, cu grecuri ca și cu grecuri. Unii caută înțelepciune și pentru aceștia poate să folosim un limbaj mai elevat la nevoie, introducerea să fie pe un alt fond. Domnul ne poate lumina în funcție de capacitatea și chemarea noastră.